cu totul altceva. Una dintre acuze, ca să spunem așa, este că Banca Națională și-a ratat ținta de inflație și deci nu își îndeplinește mandatul. Și asta este pusă în contrapunere cu faptul că aici s-ar da salarii foarte mari în ciuda acestei lipse de performanță. Ei, nu este așa. Și dați-mi voie să dezvolt acest subiect. Nu pentru că colegii mei n-ar fi în măsură să le răspundă din nou, ci pentru că aceste acuze au fost preluate de, să spunem, unele dezbateri televizate și răspândite în spațiu public. Mandatul Băncii Naționale este stabilitatea prețurilor. Nu găsiți în legea Băncii Naționale o țintă de inflație. Nu găsiți. Noi nu avem, precum Banca Centrală Europeană, 2% trecut în legea noastră, ci stabilitatea